Criza fără precedent din Republica Moldova produce îngrijorare și la București. Președintele Klaus Iohannis cere ajutorul liderilor europeni pentru a găsi o soluție și pentru a pune capăt situațiilor tensionate de la Chișinău. Iohannis a transmis o scrisoare adresată președintelui Consiliului European Donald Tusk și președintelui Comisiei Europene Jean-Claude Juncker, în care solicită în regim de urgență implicarea Uniunii Europene în conflictul din Republica Moldova. Fac apel la dumneavoastră în regim de urgență pentru a identifica împreună cu statele membre ale Uniunii Europene acțiuni concrete pentru a pune capăt situației actuale printr-o soluție negociată în Republica Moldova, pe baza valorilor și principiilor Uniunii Europene. România este pregătită să sprijine aceste eforturi în deplină concordanță cu obiectivul nostru strategic, care este și obiectivul Uniunii Europene, acela de a susține parcursul european al Republicii Moldova. A transmis președintele României. Șeful statului a adăugat că Republica Moldova este partener asociat al Uniunii Europene, iar criza constituțională și politică în care se află prezintă riscuri pentru stabilitatea țării. În cererea transmisă liderilor europeni, Klaus Iohannis a mai precizat faptul că România, ca membru al Uniunii Europene, are o relație specială cu Republica Moldova, împărtășind o limbă, o istorie și o cultură comune. În Republica Moldova s-a format o nouă coaliție parlamentară între socialiști și forțele pro-europene, grupate în Alianța Acum, iar premiera a fost numită Maia Sandu. Însă, fostul guvern și Curtea Constituțională, controlate de oligarhul Vlad Plahotniuc, nu au recunoscut noua putere politică.